Dă-mi și mie o felie de pizza mâncat azi mijul tău, că n-am mai mâncat nimic de vreo 2 zile. Vai de tine, necăjitule, hai să văd ce-am prin spate. Mulțumesc mult. Uite, ia felia asta și fugi înainte să mă vadă șeful meu. Dumnezeu să te aibă în pază, nu o să uit asta niciodată, e cel mai frumos lucru pe care l-a făcut cineva pentru mine. Prunicii că am dă toată pizza la boschetari. O bag în ședință de urgență, doar să o prind. Nu știu ce ai făcut, dar șeful e foarte supărat, de-abia am scăpat din biroul lui neflocăită. A zis să mergi urgent la el. Fain, am pus-o. Șefule, ai vrut să mă vezi? Da, dacă odată te mai văd că dai mâncare boschetarilor, te dau afară, iar pizza pe care ai dat-o o să se scadă din salariu. Am venit înapoi ca să-ți mulțumesc, am o surpriză pentru tine. Nu ai de ce, doar că mi-ai făcut o grămadă de probleme. Știu, dar meriți asta. Să nu te mai prind pe aici că îți sparg rozeta, ai înțeles? Nu am vrut să fii tratat în halul ăsta, uite, felia asta e pentru tine. Mulțumesc mult, ești foarte amabilă. Șeful la habar nu are cine sunt de fapt. Abonează-te la canal pentru partea a doua.